voi clătina. Națiunile se agită, dar eu mă cred în Domnul meu, mă cred în tine. Mă cunoști de aproape, știi când stau, când mă scop, gândul-mi știi tu, doar tu, cunoștea mea cale. Ziua când te-am chemat, mi-ai răspuns, m-ai întărit, m-ai salvat, mă închinție, Doamne, în veci, eu cânt altă lume. Sau în locul morților, Duhul tău mă îndeamnă-n
mântul de laudă de tine, față să asculte de tine. Doamne,
ce mare e Dumnezeu. Nu e nimeni mai sfânt, mai puternic ca tine. Povesti doar numele tău, ca să știe toți că ești unic tot. Ce mare e Dumnezeu. Nu e nimeni mai sfânt, mai puternic ca tine. Povesti doar numele tău, fiindcă Domnul meu ești unic Dumnezeu. Sigur știu că v-ați gândit vreodată cum se exprimau strămoșii noștri din generații străvechi despre legea lui Dumnezeu? Chiar dacă în perioada aceea adevărul profund al legii era numai parțial descoperit. Ascultați ce vorbeau ei în timpurile celea străvechi. Din păcate, nu știu dacă a mai rămas cineva și după, dacă înțelegem ce spune Dumnezeu în Scriptură, în generațiile noastre, n-au mai rămas nimeni care să se exprime în felul acesta sau care să fie, să semneze și ei sub această declarație. Ascultați, legea lui Iahve este desăvârșită și înviorează sufletul. Mărturie lui Iahve este adevărată și de înțelepciune celor neștiutori. Orânduirile lui Iahve sunt fără prihană și înveselesc inima. Poruncile lui Iahve sunt curate și luminează ochii. Frica de Iahve este curată și ține pe vecie. Legile lui Iahve sunt adevărate, toate sunt neprihănite. Ele sunt mai de preț decât aurul, decât mult aur curat. Sunt mai dulci decât miere, decât picurul din faguri. Robul tău primește și el învățătura de la ele. Pentru cine le păzește, răsplata este mare. Ai putea și tu să semnezi această declarație? Dacă nu, atunci răsplata cea mare este departe de tine. În adevăr, dacă să fim realiști și dacă vedem și înțelegem ce spune Dumnezeu, toți în generațiile noastre, și nu numai una, dar toți din generațiile noastre, am călcat în picioare legământul lui Dumnezeu. Totuși, Dumnezeu în îndurarea Lui, El strigă și continuă să-i cheme ca să ne întoarcem la El. Pasajul pe care îl studiem astăzi, de la Osei, capitolul 6, primele 7 versete, vorbește un pic despre această întoarcere sau strigarea aceasta pe care Domnul o face și iată ce vorbește Domnul în pasajul acesta. Astăzi suntem, sau continuăm să studiem profeția prorocului Osea, suntem în capitolul 6 și studiem primele 7 versete astăzi. Primele 2 versete. Veniți să ne întoarcem la Jehova. Aici sunt cuvintele lui Dumnezeu, lui Iahve și nu a prorocului, fiindcă el vorbește și spune Dumnezeu. Să ne întoarcem la Jehova sau la Iahve, căci el ne-a sfârșiat, dar tot el ne va vindeca. El ne-a lovit, dar tot el ne va lega rănile. El ne va da iarăși viață în 2 zile, a treia zi ne va scula și vom trăi înaintea lui. În versetul precedent, care este în capitolul 5, ultimul verset, Domnul Dumnezeu zice că el a plecat și ne-a părăsit, s-a întors în locuința lui, până când poporul sau până când noi nu vom mărturisi că sunt vinoveți, nu vom căuta fața lui. Așa că, în perioada aceasta, dacă trecem deja în versetul 1 de aici, în perioada în care împăratul lipsește sau împăratul în care este plecat, așa cum a spus și Domnul Iisus, de fapt, când împăratul pleacă, el cheamă pe toți, sau strigă, ca să ne întoarcem la El și să căutăm fața Lui. Referitor la fața Lui, pe care o expresie care o găsim mai multe ori, mai ales în psalm. Legea lui Dumnezeu este o oglindă care reflectă fața Lui. Încă o dată, repet, fraza aceasta tot este una din frazele cheie sau cruciale pentru credincioși. Legea lui Dumnezeu este o oglindă care reflectă fața Lui. Însă, ca să poți să vezi fața lui Dumnezeu în toată legea lui Dumnezeu, este posibil numai dacă ești însuflețit de Duhul lui Hristos sau, altfel zis, dacă ești de același Duh de care era și Hristos. Domnul zice că El ne-a sfârșiat, dar tot El ne va vindeca. Cuvântul acesta sfârșiat înseamnă a sfărâmița în bucăți. Adică El ne-a sfărâmat în bucăți mici, ne-a împrăștiat prin toată lumea din cauza nelegiuirilor noastre, dar tot El ne poate aduna ca să fim una din nou.
Și ce înseamnă că am fost sfărâmați? Foarte simplu. Aceasta este acel fenomen pe care îl avem și îl trăim noi cu toții astăzi, fiind împărțiți în atâtea doctrini, denominații, ramificări, religii și așa mai departe, mă refer ca creștinism. Cu alte cuvinte, am fost sfărâmițați în bucăți de învățătură pe tot pomul acesta. Dacă luăm numai mișcarea evanghelică, atunci în mișcarea aceasta, în cel mai bun, așa, în cel mai frumos caz, atunci este împărțit în cel puțin 2500 de ramificări și de părți. Domnul zice, El ne-a lovit, dar tot El ne va vindeca. Și cum Dumnezeu sau cum Domnul Iisus ne-a lovit în perioada aceasta? Foarte simplu, așa cum El a preconizat și a zis și a profețit în legea Lui. Prin religiile și culturile de care am fost sau de care suntem înconjurați și care au fost pentru noi ca niște spini în coaste. De asemenea, cum El ne-a lovit, El a permis ca cele patru vânturi ale cerurilor să invadeze adunările noastre și să sfărâme credincioșii în bucățele, da, iarăși prin învățătura lor, adică prin intermediul învățătorii pe care a adus aceste patru vânturi, credincioșii au fost sfărâmițat, adevărul din ei a fost sfărâmițat sau ruinat. Dar de ce credincioșii și slujitorii au ajuns să fie sfărâmițați de aceste învățători? Este simplu, este evident, fiindcă nu stăteau pe stânca cetare, adică nu am avut în generațiile noastre parte de adevărul legii lui Dumnezeu. Din păcate, doctrina și teologia creștină din zilele noastre nu admite un astfel de scenariu în care este descris în versetul 1 și 2 și care în genere este descris în pasajul acesta că am fost fărămițat, am fost ruinat, am fost bătut, am fost uciși de Dumnezeu, care este puțin mai târziu, o să vedeți în pasaj. Fiindcă trăim așa un motiv, fiindcă trăim în perioada lui Hristos, aceasta nu este și cei care interpretează texte de genul acesta, ei vor aplica aceste texte exclusiv națiunii Israel din vechime și poate unii vor aplica și națiunii Israel de astăzi, chiar dacă națiunea Israel ca identitate a seminților lui Israel, nu mai există de mult deja. Versetul 2 este profetic și cuprinde în sine o perioadă de mai mult de 2000 de ani chiar. Domnul zice, El ne va da iarăși viață în două zile, a treia zi ne va scula și vom trăi înaintea Lui. M-am uitat, am verificat, traducerea parcă este destul de faină. Acum, în ebraică, este cuvântul Iom, care se traduce ca zi, dar și independență de caz sau independență de cazuri, uneori se traduce ca timp sau perioadă de timp. Așa că, dacă luăm în considerație unele afirmații pe care le găsim în psalm și de asemenea afirmația pe care o face și Apostolul Petru, că la Dumnezeu o mie de ani este ca o zi și o zi este ca o mie de ani, atunci prin fraza aceasta, Dumnezeu zice că El, pe o perioadă de 2000 de ani, aduce la viață pe unii, desigur, prin intermediul nașterii din nou, și în al treilea mileniu ne va scula și vom trăi înaintea Lui. Textele de acestea sunt extrem de puține ca să arate perioadele acestea și nu știu exact, la urmă și înainte citeam, eu nu înțelegeam neapărat și nu vedeam lucrul acesta, chiar dacă parcă acum ne se pare că e destul de evident. Acum, trezirea despre care vorbește, că El ne va trezi în a treia zi, trezirea aceasta va avea loc la prima înviere atunci când și împăratul David, și prorocii, și sfinții vor avea parte de se vor scula, se vor trezi, vor avea parte de prima înviere și vor intra în moștenirea lor, așa cum Domnul le-a promis, la toți sfinții Lui. Dar întrebarea este, cine are parte de viață în perioada acestor zile, două zile, sau cine capătă viață în aceste două zile? Majoritatea la această întrebare vă răspunde foarte simplu și răspunsul este de la școala duminicală. Toți cei care cred în Domnul Iisus. Și răspunsul nu este adevărat. Nu este după adevăr, cu alte cuvinte. Cu siguranță. Fără credință în Domnul Iisus, nu putem avea parte de jertfă de ispășire. El este unica jertfă de ispășire și nu poți avea parte de Duhul lui Dumnezeu sau de Duhul lui Hristos, care în letru sau dintr-o parte învelitoare de pe ochii Duhului nostru. Dar dacă ai parte de aceste două lucruri, adică de jertfă de ispășire și de Duhul lui Hristos, neapărat vei căuta următorul lucru pe care Domnul îl spune în versetul 3. Iată ce spune El. Să cunoaștem. Adică dacă ai parte de acestea, să cunoaștem. Să căutăm să cunoaștem pe Jehova sau pe Iahve, căci El se ivește ca zorile dimineții și va veni la noi ca o ploaie, ca ploaie de primăvară care udă pământul.
Dacă ai parte de acele două lucruri care am zis, adică de jertfa de ispășire și de Duhul lui Hristos în tine, atunci vei căuta să-L cunoști pe Iehova sau pe Iahve ca să ai viața veșnică. Cum și unde este posibil să-L cunoaștem pe Dumnezeu? Din nou, Dumnezeu cheamă, aceasta este ceea ce dorește El de la credincioșii Lui, dar cum și unde este posibil să-L cunoaștem pe Dumnezeu? Cum este posibil? Numai într-o formă, dacă ai parte de Duhul lui Hristos sau prin Duhul lui Hristos. Dar unde? Răspunsul este foarte scurt. În legea Lui. Jehova, Dumnezeu, s-a descris pe sine în legea sa. Dacă puneți la îndoială acest adevăr, că în felul acesta trebuie să aibă lucrurile în viața credincioșului, atunci aduceți-vă aminte de cuvintele pe care le-a pronunțat Domnul Iisus în rugăciunea Lui de la Ioan capitolul 17. El zice în felul următor: și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Aceasta este viața despre care Domnul vorbește și în versetul 2, că ne va trezi la viața, adică viața lui Dumnezeu, viața veșnică, viața de apoi, viața care nu se mai termină, sau viața lui Dumnezeu. Dar în ce constă viața aceasta? Dacă ne gândim viața, cumva tot ne gândim un fel mistic, dar noi primim viață veșnică. Și cumva parcă este ceva pasiv care vine dintr-o parte și are loc și momentul acesta în care vine dintr-o parte. Dar în ce constă totuși viața după cuvintele Domnului Iisus? Mi se pare că e foarte evident. Domnul zice: pentru a o cunoaște pe Jehova, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Cel ce L-a trimis Tatăl, adică pe Domnul Iisus. Dar de ce pe Jehova Dumnezeu nu poți să-L cunoști fără de Domnul Iisus? Fiindcă cu venirea Domnului Iisus s-a deschis adevărul legii lui Dumnezeu și ceea ce era umbra lucrurilor viitoare s-au descoperit și au devenit deja clare, s-au arătat în felul cum ele trebuiau să fie. Cu alte cuvinte, înainte până la Hristos, noi ne uităm la o casă, ca să ne imaginăm, dar ne uităm la casa lui Dumnezeu, la împărăția lui Dumnezeu, dar vedeam numai umbra ei. Cu venirea Domnului Iisus, noi, ca și când ne-am întors la casa la aceasta, datorită Duhului Hristos și ochilor, dacă ai avut parte de aceasta, și ochilor deschiși, și tu deja începi să vezi casa cum este. Cu alte cuvinte, umbra nu este casa în sine, dar ea este reflectă casa în sine. Cu alte cuvinte, nu trebuie să înlăturăm de tot. Așa că pe Jehova Dumnezeu poți să-L cunoști numai în felul acesta, și dacă tu nu L-ai descoperit pe Tatăl în felul acesta, încă nu ai viață, și nu sunt cuvintele mele. Probabil că ați observat singur din textele pe care le-am citit. Ele sunt foarte clare în felul acesta. Acum, Dumnezeu zice să căutăm pe Dumnezeu, dar, sau căutăm pe Iahve Dumnezeu, sau căutăm pe El, dar, Dumnezeu zice, El se ivește ca zorile dimineții. Ce înseamnă aceasta? Adică, îl căutăm, dar zorile dimineții, ca simbol, vine la timpul potrivit, nici mai devreme și nici mai târziu. Adică, așa și Dumnezeu. El va veni la timpul potrivit, nici mai devreme, nici mai târziu. Tu poți să-L cauți ani de zile și să nu ai parte de acea prezență adevărată a Lui. Cu alte cuvinte, Dumnezeu nu vine atunci când tu începi să strigi stând știuți la El. Nu este în felul acesta. Dumnezeu vine atunci când El decide să vină, și aceasta are loc cât în viața personală, dar atât are loc și în viața istoriei omenirii, ca perioadă în istoria omenirii. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus a venit atunci când trebuia să vină, nici mai devreme, nici mai târziu, la fel și la venirea Lui, dar aceasta are loc și în viața personală. De asemenea, Dumnezeu zice că El va veni ca o ploaie, ca ploaia târzie care ude pământul. Din nou, Dumnezeu vorbește ceva. Ce înseamnă aceasta? Ca ploaia. Adică, El vine prin intermediul descoperirii adevărului. Ploaia înseamnă că vine o învățătură adevărului curată, ca mirosul ploiei, curat ca ploaia, cu alte cuvinte. Dar, de asemenea, Domnul zice că ca ploaie, dar ca ploaie târzie. Adică, El vine când pământul este uscat și însetat de tot.
Așa am ajuns cu toții în generațiile noastre. Adevărul, fiindcă nu era descoperit, totul s-a uscat în jur. Dar în perioada secetei, siguranță că cunoașteți, nimeni nu poate presupune, prezice, când va veni ploaia. Așa a fost și cu adevărul, care trebuia să vină, nimeni nu știa când trebuia să fie descoperit, însă, când a venit, cine l-a acceptat, deja numai Dumnezeu știe. Versetul 4. Ce să-ți fac? El continuă și cumva, el cheamă, dar și descrie pe poporul lui. Ce să-ți fac, Efraime? Ce să-ți fac, Iudo? Evlavia voastră este ca norul de dimineață și ca rouă care trece curând. Evlavia este un fel de gândire și de viață după legea lui Dumnezeu sau un fel de gândire și de viață după cum a trăit și Domnul Iisus. După cum norul trece repede și nu aduce, în perioada secetei, trece repede și nu aduce ploaia, speranța dezamăgită un fel, și după cum roua nu udă pământul, ci se evaporă și nu aduce niciun efect, așa este și standardul neprihănirii credincioșilor de astăzi. Nu are nicio putere ca să facă ceva bun și să aducă o schimbare oarecare. După cum și norul fără ploaie nu aduce schimbare, așa și roua nu aduce schimbare în pământ. De aceea, Domnul zice, fiindcă evlavia este așa, eu zic să căutați, dar voi căutați, dar nu știu unii, v-ați făcut o evlavia voastră personală, Domnul zice, de aceea, din motivul acesta, îi voi biciui prin proroci, îi voi ucide prin cuvintele gurii mele. Și cuvântul stă ucide, chiar în limba rusă este tradus abate, nu este abate, a ucide chiar stă, cu cuvintele gurii mele și legile mele vor străluci ca lumina sau ca dimineața. Ce înseamnă că Dumnezeu ne biciuiește prin proroci? Prorocii aduc mustrări din partea lui Dumnezeu împotriva sau către tot poporul. Către tot poporul din ce cauză? Din cauza că i-au deviat de la legea lui Dumnezeu. Însă, fiindcă poporul nu acceptă aceste mustrări, mustrările acestea devin ca un bici împotriva lor. Dumnezeu zice că ne va ucide prin cuvintele gurii lui și însemnătatea cuvântului este acesta, că ne va ucide prin cuvintele gurii lui. Fiți atenți, aceasta sunt fraze foarte grele și sunt fraze foarte ample și foarte profunde. Haideți să ne gândim, care sunt cuvintele gurii lui Dumnezeu? Dumnezeu personal din cer a vorbit odată și n-a mai vorbit în felul acesta după aceasta. Vă aduceți aminte, nu e așa? Este adevărat, la Horeb, când a dat legea lui, când a dat poruncele lui. Aceasta este unica dată când a vorbit. Dar versetul acesta el răspunde. Dumnezeu răspunde chiar și în versetul acesta. Că legile lui vor străluci ca lumină. Dar de ce mulți? Cu alte cuvinte, îi ucide cu ce? Cuvintele legii lui Dumnezeu, spuse de Dumnezeu. Dar de ce mulți sunt uciși prin cuvintele legii lui Dumnezeu? E evident. Fiindcă le resping ca adevăr care le poate da viața. Dar cel care respinge legea lui Dumnezeu devine răzvrătit împotriva lui Dumnezeu. Totuși, în final, Dumnezeu zice că legile lui vor străluci ca lumină, adică legea lui Dumnezeu va fi descoperită și va ajunge să fie, sau ea va sta în picioare veșnic și va ajunge să fie lumina întregii omeniri. Cu referire la faptul acesta că nu, mulți vor zice, nu ne-am încălcat legea, alții spun, nu, dacă nu este pentru noi. Pentru ambii, Dumnezeu răspunde în versetul 6 și zice, fiindcă spune, nu, noi am împlinit legea. Alții vor spune, nu, noi tot am împlinit, dar în duh. Totuși, Dumnezeu în versetul 6 spune, iată ce, cu referire la aceasta, căci bunătate sau milă voiesc, nu jertfe, și cunoștință de Dumnezeu mai mult decât arderi de tot. Nici unii, nici alții, cu alte cuvinte, au ieșuat, a dat greș. Dar citind versetul acesta, unii vor fi confuși și vor zice, Dumnezeu nu mai dorește jertfe după lege. Iată, însă este scris, singur spune Dumnezeu. Haideți să ne gândim. În primul rând, prin toate legile și poruncile lui, Dumnezeu creează sau zidește în om bunătate și cunoștință de sine. El creează un om după chipul lui, cu alte cuvinte. Dacă citești legea și nu vezi aceste lucruri în legea lui Dumnezeu, sigur, ai nevoie de cineva ca să te lumine, să-ți descopere acest adevăr, dacă e posibil. 2. Jertfele din lege sunt niște umbre, cum am menționat și mai sus, la lucrurile adevărate, care trebuiau să fie descoperite abia la venirea Domnului Iisus. Toate legile
din lege, sau toate jertfele din lege, descriu credincioșii care se aduc pe sine ca niște jertfe vii și care au niște calități asemenea cu calități specifice a Domnului Iisus. De ce este Apostol Pavel când zice despre, când menționează legat de jertfele acestea, el zice că ca să ne aducem trupurile noastre ca niște jertfe vii, sfinte, plăcute lui Dumnezeu, și aceasta va fi din partea noastră o slujbă sau o slujire, o slujbă duhovnicească. Așa că toate jertfele din lege sunt valabile, niciuna n-a dispărut, numai că în înțelesul lor duhovnicesc sau în înțelesul lor nou. Deja nu mai este umbra ceea care era, dar trebuie să fie cel adevărat care în aceeași lege este. De ce atunci Dumnezeu ar zice că nu mai dorește aceste jertfe, adică acești credincioși, fiindcă vorbim de jertfele deja cu lumina lor nouă, și cu darurile lor pe care le aduc? Evident, fiindcă Dumnezeu nu primește orice, iată de ce avem nevoie de lege, El nu primește orice fel sau orice jertfă și orice fel de jertfă și orice fel de dar. Toate jertfele și darurile așteptate de Dumnezeu, din partea credincioșilor, desigur, trebuie să aibă un standard care tot Dumnezeu ne l-a arătat. Sau, dacă vrem să fie primit. Ca să nu ne ducem în multe detalii, în descrierea acestui standard a jertfelor. Ne limităm astăzi, poate cu altă dată, ne limităm astăzi cu o simplă explicație, că toate jertfele trebuie să aibă standardul calității Domnului Iisus. El a fost cea perfectă jertfă. Adică, despre ce vorbim, calitatea lui ca persoană, felul lui de gândire și felul lui de viață. Aceasta este unica jertfă pe care Dumnezeu o primește la direct, fără intermedii, adică fără cineva, astfel de persoană care coincide sau care are acele calități care le vedem în Domnul Iisus, numai așa fel de persoană poate să zică că el are acces în Sfânta Sfintelor, așa cum este explicat și de Apostol. Așa că Dumnezeu caută în om calitățile sale. Așa era în Domnul Iisus. Bunătate, neprihănire și atunci despart toate barierele de a te aduce pe sine ca o jertfă vie lui Dumnezeu. Haideți să ne gândim la niște exemple. Fiindcă probabil asta o cunoaștem cu toți. Mulți sunt gata să slujească lui Dumnezeu cu darurile lor, cu bunurile lor materiale, cu timpul lor, însă în relație cu cei din jur. Sunt ca niște spinși, ca niște câini răi. Astfel de jertfe, astfel de daruri, astfel de slujire, se numesc jertfe spurcate și Dumnezeu nu le acceptă și nu le primește. De asemenea, jertfe arsă de tot, sau după cum Apostol Pavel zice să ne aducem trupurile noastre ca o jertfă vie, sunt mulți care doresc să-și dedice viața slujirii lui Hristos, însă ei rămân mândri, îngânfați, clevetitori, supărăcioși, încăpățânați cu o neprihănire a lor personală, nesupuși, respingând învățătura, căutând respectul oamenilor, căutând remunerare, astfel de dedicare se consideră mai rea și mai spurcată decât un porc adus jertfă lui Dumnezeu. Ca să nu ne punem standardele noastre în calitatea jertfei care este adusă lui Dumnezeu, Dumnezeu ne-a dat legea sa, exclusiv numai legea sa. Ea este crucială pentru a descoperi și numai ea este aceea unde putem să descoperim toate detaliile necesare pentru aceste jertfe. Dumnezeu continuă gândul și zice, dar ei au călcat legământul ca Adamul în ebraică. Cornelescu corect a tradus, de fapt, ca orice om de rând, fiindcă prin Adam este descris orice persoană de pe acest pământ sau orice bărbat de pe acest pământ câteodată. Și nu mi-au fost credincioși acolo. Cornelescu traduce atunci, dar nu este atunci, dar chiar dacă se poate într-un fel, dar cuvântul totuși spune că e acolo. Așa că Dumnezeu zice că poporul a călcat legământul ca orice om din lumea aceasta, de aceea jertfele nu sunt primite, dar de asemenea Dumnezeu zice că tot poporul a fost necredincios lui prin neascultare. Cuvântul acolo care l-a menționat este cu referire la două locuri. De ce și istoriile vechiul poporului Israel din vechime este important. Este cu referire la pustiu și la Canaan. Acum, adunarea lui Hristos în perioada de după Hristos încoace, trebuia să aibă un statut de viață ca în pustiu, adică să trăiască în corturi,
în înțelesul spiritual și să fie, să aibă o dependență, să trăiască într-o dependență totală de Dumnezeu. De asemenea, adunarea lui Hristos trebuia să trăiască în lumea aceasta ca în pământul Canaan, conștientizând că suntem înconjurați de neamuri păgâne și cu un sentiment, adică neamuri păgâne cu culturile și religiile lor și cu un sentiment de călători în veacul acesta. Acum, în privința că el spune că Dumnezeu zice că am călcat legământul ca și orice om de rând. Legământul, ceea ce este din nou o minciună care am crezut-o prea toți probabil. Legământul cel nou în Hristos nu presupune un alt fel de legământ cu alt fel de legi și porunci. Mai repet o dată. Legământul cel nou în Hristos nu presupune un alt fel de legământ cu alt fel de legi și porunci. Legământul lui Dumnezeu este numai unul din toate timpurile, însă cu o descoperire progresivă. Cu alte cuvinte, în dependență de perioade, partea legământului a fost descoperită, cum a fost în perioada deja aceasta care o trăim noi, legământul în care constă în partea duhovnicească a lui. Acest legământ este veșnic, el nu va dispărea niciodată, el nu poate să dispară, desigur, niciodată. Așa că, legământul cel nou presupune intrarea în legământul de ascultare a aceleiași legi a lui Dumnezeu, numai că cu un înțeles nou, adică cu înțelesul pe care ne l-a adus Domnul Iisus. Cu aceasta trebuie pe astăzi să încheiem. Am ajuns la partea legământului care, desigur, toate temele acestea putem să le luăm separat, să vorbim mult despre chiar numai despre partea legământului, să aducem multe dovezi. Nu va fi prea atât de complicat dacă vei începe să cauți singur. Adevărul de fapt este unul, dar întrebarea este logică. Chiar am putea noi spune astăzi că nu am încălcat sau nu am călcat în picioare legământul lui Dumnezeu ca și orice om fără Dumnezeu din lumea aceasta? Oare nu am declarat noi cu toții că legea lui Dumnezeu este învechită și nu este pentru generația noastră, dar a fost pentru generațiile de până la Hristos? Putem noi declara orice și nu contează ce declarăm noi. Adevărul este unul și dacă nu ești indiferent de soarta ta în împărăția lui Dumnezeu, atunci urgent, foarte urgent, rezolvă acest moment. Fiindcă de aceasta depinde soarta ta împărăție, desigur. Fiți binecuvântați și prin harul și mila lui Dumnezeu ne revedem peste 7 zile, dacă El ne va permite. Vă mulțumim dacă continuați să rămâneți alături de noi.